Test rapid de cultură generală, fără trișat. Ce fenomen fizic explică faptul că cerul este albastru? A. Reflexia. B. Refracția. C. Dispersia. D. Difracția. Răspunsul corect este C. Dispersia. Ce invenție este atribuită lui Johannes Gutenberg? A. Busola B. Tiparul modern. C. Ceasul mecanic. D. Hârtia. Răspunsul corect este B. Tiparul modern. Cine a scris romanul Crimă și pedeapsă? A. Lev Tolstoi. B. Fyodor Dostoevski. C. Anton Chehov. D. Ivan Turgeniev. Răspunsul corect este B. Fyodor Dostoevski. Mai multe teste ca acesta te așteaptă pe canal. Apasă like și abonare ca să nu le ratezi.